Teoretic, ar trebui să și... așa ar fi frumos. Warframe. Ia să vedem. GeForce. Bun. Stai mă, ce? Mă, Yes. nu, când? De ce? 2K, frumos. Păi da, ca să... Gata. ar trebui să meargă chestia asta, numită calculator. Bun. Și zici să începem Second Dream-ul, a? Da. Open the codex. Și dau aici begin, nu? Hmm. Who destroyed the Organ? Your way of life. Who do you hunt, Shadow, to cleanse your despair in their blood? Sever their heads, yet they rise again. Someone has hidden the Tenno essence, their truth, from you. I know where she hides the Tenno heart. A womb in the sky, forbidden to my kind. But where you will take me. I am Hunhao, sentient destroyer of worlds. By your hand, expose their heart. By my edge, cleave it beating from its nest. Ok. Și acum? Dai cu misiunea. Ok, dar... Infiltrate the Gringer archives. The sentient Hunhao has grown strong again, and his thoughts have invaded my own. Worse still, he has enlisted the Stalker to find the reservoir, a weak point of all Tenno, a place I hid long ago. I fear the Stalker is on the cusp of finding this place. Do not Te let this duci la happen. Star Chat și ai acolo. I-am dat drumul deja. Să vedem acum cum arată aceste chestiuni. Trebuia să nu tura viitoare să mă trec pe solo, că merge puțin mai... Spy, ce frumos. Îmi plac misiunile astea, eu dau greș pe ele. The Grenier's excavations have disturbed Hunhao's tomb. They've awakened something evil, bent on Tenno destruction. Infiltrate the Grenier systems to find out what they know. It may lead us to the Stalker. The Grenier expedition has uncovered pieces of Hunhao, fragments of his body. For Hunhao, every part of him is connected to a singular mind. Isn't this how he's invaded my mind? A, și să-ți dai volumul. Blană. La joc? Un pic, că l-am dat foarte încet acum ca să te aud și pe tine. Vedeți, nu, tu dai numai drumul. Eu că sunt așa, în caz de că te blochezi doar. Cred că merge bine. Eu cred că merge bine către aula. Acolo jos era. Nu mă contează în care ordine le faci, că... Ah, B-ul vrei.
Da, merge bridge. Acum, să dai volumul sus că e o grămadă de voice acting și toate cele. Da. Și master și music și tot. The target console is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data. Undeva pe sub. Da, dacă nu mă prea spun, mă trebuie să vine foarte repede să mă dea clădătei alarma. Merg pot și pe aici, dar ai înapoi sus și ai o cărare în apropiere de unde ai intrat aici, în căpere. Da. Nu e posibil. Știi cum se sar în sus, nu? Că te apleci și după aia dai, te uiți în sus, te apleci și dai space-ul. Și te lansezi. Da, că așa cum spui. Da, am scris la vol direct până sus, direct space-ul. Și dai uneori un click dreapta, mai bine ca să dai sus. Uite aici s-a întrebat, aici pe undeva trebuie să ai. Dă-te mai în sus. Când ai situații de genul. Păi cât mai în sus posibil să lansezi. Și după aia te îndrepti în direcția în care vrea mușchiulețul tău. După chestii de spark sau de poate fi un vent, poate să fie un ceva. Coboară jos, nu jos de tot, unde e și vezi în partea stângă. Uite pe acolo ai o coborâre, aici chiar. Aici, să nu... Aici să ai grijă. Probabil că ai.
Mă trebuie să aștept până toate cât mai jos, să sar pe sus de tot. De-aia te-ai lansat direct, stai, e până partea ta. Adică, săritura ce ți-am arătat acum. Alarms have been triggered. You need to retrieve that data before the data destruction is complete. Da, de This data vault has already been raided. The data is damaged, but there could be a message here. I need another data sample to piece it together. The Tenno Hive has corrupted your precepts. With love, I will destroy them and make you right again. You will never find them, Han Hao. But I see your mind. I already have found them. You owe me their lives. Uite, scările, aveți scările pe acolo, pe la început. Deci ieși din cameră? Din cameră unde am fost? Da, unde a fost hack-ul. Ieși din cameră, treci de senzorii aia. Nu pe aici. Uite, uite pe acolo. Da, bine. Asta, uite. E bine, bine. You're nearing the console. Trigger the alarms now, and they will start destroying the data. Hai, trebuie să urc. Mă întreb fără să fi văzut. Sau să folosesc jump. În multe dintre astea poți să te tot uiți în sus și să tot sări până în capăt.
Alarms! Data destruction is imminent. You need to hurry. Probabil. Am Da, foarte așa din senin a fost. That's what I was looking for. I can decode the rest of the message. This is bizarre. It's for me. I need a moment to contact this person. Get to extraction. Nu mă deranjează, ai prins unul, e bun. E că e bine că ai prins una dintre ele. Da, e chiar model din ăla. Mi-ar trebui 2, dar merge 1. Da. Mă aștepta. Acum ai învățat camera, măcar pe viitor. Mai sus. Nu, mă trebuie să meargă să plângezi direct sus. În lateral. E rău până nu vezi pe efectiv camerele care-i drumul și asta e dificil. Da. Și te învârteai în cerc și... Da. Hanhao is listening. I will be discreet. The message you uncovered was an offer to help us. I do not trust the person who wrote it, but we are out of options. Ia să dea mă ta plic. Plic! Apusoi! Da. Da, băiatul, să mă facă de mine. Auzi? Caut prin leu. Da. Nu. Cum e? Mama, nu mai bine. Ah, e bun. Da. Nu stai de liber. Ei. Da, nu te aștepta. E cu susține mic. Băga și am uite liber. Ia puțin. Auzi? Nu mă trebuie. Hello, Tenno. Are you surprised? Why? You know I've always had my ear to the kennel. Those dogs don't have a clue what kind of bone they've dug up. But I do. Shall I show you? Don't worry. You can trust me this time. I know. Our past has been slightly, combative.
But genocidal invaders from the other system make strange bedfellows, wouldn't you say? The sentient Hanhao, nightmare of the Oracle, boogeyman to the corpus. That thing must have your lotus in. Quite a panic for her to be working with the likes of me. So this Stalker seems like he's made quite a powerful friend, hasn't he? I wonder what's under that scary, smoky exterior. A heart of gold, perhaps. Poi mai morito. Maganda na, kahit naputa handmade. Listen, Tell, you're near the dig site. Of course I could just tell you where it is, but what fun would that be? So keep your eyes peeled. If you have eyes, that is. You must smell the prize, because I know you can't see it. Yes, getting warmer. Nope, getting colder. Warmer. That's enough.
You were warm, but now you're not. คือจะไปขับเราไม่ใช่เราเป็นเนี่ย Warmer. Getting colder. ครับผม Yes, getting warmer. Yes, getting warmer. You're right on top of it now. ก็จะเป็นอ๋อ Agora, eu estava falando muita coisa, estou falando que é nada. Não, tô, não pode voltar com uma história azul. Puta que tapada, não pode assumir. Are these the bones you're looking for, Lotus? Yes, this is it. A fragment of my father, destroyed in the old war. I can use it to see him. I see the stalker stronger, Hunhow's voice within him. I see the reservoir, but I feel confusion. He doesn't know unless... Oh no! Thank you, daughter. Fear has baited you to the snare. What was secret is now known. Your Tenno, their touch. I now see the womb of the sky. My shadow now walks the path. What have I done? Get out of there, Tenno! Yes, hurry, Tenno, but be careful. Last time you got close with the sentients, you wiped out an entire civilization. But you don't remember that, do you?
Tell me, Lotus, what is this reservoir? Some hidden Tenno weakness? E momentul ăsta are un mic upgrade acum pe el. Goodbye, Alad. You've earned your favor. We'll take it from here. When you connected to Hunhouse Fragment, Hunhouse saw a path to the reservoir that led through here. He cannot reach it alone. He needs the Stalker to do it for him. You must be asking, Alid, what's in this for you? It's simple, really. I scratch your mental back, and you scratch mult mai mine. All the credits in the system aren't worth half as much față de as a Grizzly. Tenno owing you a favor. Deci corpul șefului ăsta nu mai are perspectivă de așa. A void gate. These things never make sense to me. You're smart, Tenno. You'll figure out how to open it again, won't you? This needle pierces the sky. Not how will we find the Tenno heart within? These puppets will not stop me. I will attack in many forms. Impressive. These sentient fighters appear to adapt to damage. I'd love to crack one open and see what makes it tick. Sentient fighters can adapt to your attacks. Hit them with something else. Incredible. The Stalker has built void keys. Use this one to reopen the portal before more sentient fighters come. The void is poison to them. Cross the threshold. Go now. The sentients cannot follow. Oh, don't you just hate that feeling? Makes my stomach flip. Let's see where you've landed. Find a nav console. The moon exists! It was in the void all along. I knew the Lotus was powerful, but this, she erased history. We thought it was destroyed all this time. My, Lotus, you make a fine villain. And the reservoir with it. Very clever, Nata. Shadow, your path is clear. Hunhouse found it.
The reservoir, hidden in the void. A place sentience can never reach. We must do everything to keep it there. It's the only way to keep Nintendo's power alive. Found the reservoir. As unpleasant as our past is, I have to ask. I've seen inside at 10 years, and what I found didn't make sense. Does this reservoir conceal some great deception? Everything I've done was done to protect them. The void is forbidden to the sentients. It's our only protection against them destroying the Tenno. Do not let Alad distract you from your mission. They don't know the truth either, do they? How sweet. The betrayers get what they deserve. Lies from their omnipotent mother. I have detected a ship leaving the tower. It's the Stalker. He's on his way to the moon. You need to find a way to get off this tower and onto the moon. It seems to me that this tower is dedicated to masking the moon's location in the void, yes. Why not disable the mask so that claptrap orders can pick them up? Or is that too complicated for you? Aici mai e înaltă săritură. Stai așa, stai un pic. Ia să vedem. Ia vorbește acum. Eu vorbesc. Așa. Acum te duc eu. Bun. Ce ai fac? E tot să ai ieșit drept în sus, direct, în țări. Nu trebuie să ieși neapărat către direcția unde vrei să stai, neapărat marginea. Aha, aha. Uite mai sus și te lansezi. Și după aia te ghidezi de acolo, mai faci o săritură în... Prolongezi încotro, simți nevoia. That's it, Tenno. Shut down this power grid so that your mouthpiece orders can lock onto your location in the void. Keep talking, Orokin called Alad V. Your silence soon comes. Come now, Tenno. Even a child could figure this system out. Am văzut că n-am mai jucat asta, câte... Câte timpuri sunt... Băgam așa repede m-au murit. Trebuie să dai damage direct. You did it. The void mask is crumbling. Da. Abbiamo fatto un mito ordine. Don't worry, Ordis is on his way now, preparing for extraction.
The sky will be as it was meant. The shadow returns the moon. The reservoir swells with Tenno blood. The old war finally ends. Da, mi-aș. Vezi tot la fraie. Uite, schimbă sus. Așa. Totuși mă simt under level. Am mici distracții. Da, e ideea misiunii, adică... Protect the moon. Bă, ce vorbești? The moon. Somehow, Ordis actually remembers the last time I was here. Concern for the operator is at critical levels. The suspense is killing me. Lotus, you have to tell us your secret. Hey, don't cut me off. Within the moon lies the reservoir, the secret to your Tenno power. But the secret is dangerous. It drove the Stalker to madness. Forget my deception. I was only trying to protect you from the same fate. Now, it is time to protect yourselves by ensuring the moon remains within the safety of the void. Trei și îmi pune split chamber-ul ăla Split pe armă. Split Da. chamber. Stai să-l văd. Cel mai din dreapta mod ce-l ai. Aha, bun. Stai, pot să pun aici. Bun. Speed trigger. Bun, și asta de ce nu? Hunter. Cryo rounds. Piercing hit. Și puneți... Point... În loc de Thunderbolt, puneți Point Strike-ul. Să ai crit chance pe arc. Aha, asta de aici. Așa, și două levele, că mai ai două puncte, îți rămân, fă split chamber-ul două rancuri mai sus. E plastic ăla, e nu? Uite așa, nu? Asta să fie ceva de... Măi, nebun, stai așa. Da, bă, că poți să-ți arăt, vedeți modurile direct de pe armă. De acolo. Oh, da. Da, mă. Da, da. Ia apsai. Bun. Da, da. Pe ăla, îți dai două rancuri. Stai să și verific dacă... Bun, nu Ah, de ce dai? și de aici? Ce-i fac ca să-i dau upgrade direct? Ai mod acolo jos. Ah, ok, și de aici mă duce direct în... Te duce direct acolo. Ca să nu mai pierzi atâta timp. S-a notat. Și acum uite-te la... Dar nu se merită pe arma asta. Dar ca idee. Când te uiți la armă, vezi ai actions acolo, jos. Da, și... A, și... Da. Da, și acolo bagi reactorul ăla ca să... A, știu ce zici. Am deja unul, dar nu l-am băgat încă ăsta de aici. Ține-l pentru un prime ceva. Da, da, da. Stam polarizare, quest polarization, ok. Oh, ok.
locație nouă. Înțeles? Mare război mare. The stalker is heading toward the Acum void să ce mai control fain room. tare de Track joc. Collapse the void, Shadow, so that my fragments may attack. The temple hearts will beat their last. No. If the void is collapsed, the reservoir will be destroyed, and you and the rest of the Tenno will be lost. Get to the void control room and stop the stalker. Hiding the moon in the void. Quite the magic trick, Lotus. But Tenno, you must be asking yourself, where is this heart, if not in my chest? It is done. The moon will be crushed by the weight of the void. The sky will be as it should be. Void collapse. Oh no. It would be such a shame to lose the moon so soon after finding it. Of course, you could just put it back in its rightful place, couldn't you, Lotus? I didn't want to have to do this, but the collapse is imminent. If the reservoir is to survive, we need to pull the moon out of the void. Here, help me disrupt the void compasses to reorient the moon. There are 3 void compasses that steer the moon within the void. I will disconnect them from the central system to gain control. Supply them with power from your shields while I finish my task. Nata, you trust this Orokin blood? Chisel weapons from our bones? Nu să facă obiectiv. Nu bate capul. Tu ai luat în să faci obiectiv. Nu bate capul cu tământ. Ah, ok. Keep moving. Another compass needs your shield's power. Un stage... The next compass needs power.
void compasses are all disrupted, but there is one more step. Get to the pendula. Hurry. What was that? Orokin, the noise you make will cease now, and forever. Uh-oh, Hanau has found me. Sorry I can't stick around to see how this all ends, but I've got to save my own skin. Don't forget our dear Lotus. These pendula keep the moon stable in the void. Power them down. Security eye. Watch out. Ascultă te văd. I just destroyed a pendula. Try and trick it into taking out the rest. Păi ți-o scuze, mai înainte de trecerea. Deci ți-o scuze, mai înainte de trecerea. Ce trist, și-am plecat și jos. Mai ideea e să uiți bine, ai o curetă care trage cu niște lasere și 4 piloni. Ok. Adevărul că îți trebuie mult creier să-ți dai seama. That's it. The eye is taking out the pendula. Keep it up. Trebuie să-l prima dată. Trebuie să-l activezi un pic prima dată, că el să înceapă să încarce atacul. Și atunci să sărește în ultima secundă. Trebuie să te vadă. Dacă nu te vede, nu trage. Interesante mecanici. Asta e stat. Mă spulă în gură. Last one. Alo, aici sunt. Să văd.
Brick? Mai e una. Nu damage la ceva sau ceva. Chestia aia neagră de pe jos în care stai. Hai ce nu am. La, s-a complicat, da? Hai, dă-i. Aici să... Dar măcar prin crăpți care resetează padurile alea de pe jos. Da, aia spun după. Ăla și n-ai treabă. Să-mi fac. Ce se întâmplă ce să fac viața? It's done. The moon is falling out of Da, the știi că void. era câte un Hold streamer on, care this will not be a smooth ride. Get to extraction as a quickly as stat o oră possible. și ceva la chestia asta. Bă, și noi nu luam mult timp, că nici am fost atât la timp. Da, bă. Nu mă duc capul 10 secunde. Păi de-aia. Trebuie să fii... What they need, Margulis, is to be destroyed. They're devils from that hell, not human anymore. No, Wallace, no more destruction. We could heal them. Maybe they're meant to save us. How can you defend these devils, Margulis, after what they've done to you? Love looks not with the eyes, but with the mind. They won't hurt anyone. I just need more time. Îmi place cum o făcut chestia asta cu programat. Hush, my wilted love. I cannot protect you. Tomorrow you must renounce before the sun. Mai zic și ceva. Astea sunt vocile de la aia care au fost întrecute în război. The moon is back in normal space, but the reservoir is in more danger than ever. Hunhao will send his fighters, and the stalker is still coming for you. Move now. Ce la tanti să facă ordinele. Să vedem aici. Hai că v-am mișunea asta și pe un bala somn că azi ajunsei la 4. Păi... Mâine seară tot așa continuu. Și oricum ești practic la ultima bucată. Mai ai... We saved the Jumătate de moon oră. from a void collapse, but Hunhao can now attack the reservoir Asta directly. e... He must not Practic reach ești la the ultima sacred bucată. place. Shadow, bleed the reservoir until it is desert dry. Chiar spune să văd cine are. Ți se că ar fi taxul, dar nu știu ce înseamnă taxul în chestia asta. Că și în misiunea trecută mă păgănceață că e ea, că e Chiesa, că e Măsa, că e... This will stop the voices from ceva ce taking îmi hold. scapă. You will have to dream, my angel. Lotus, join with me. Destroy your shame. Become the one I love. Become Nata once more. So shame on you! You Orican! So perfect on the outside, but you're rotted through and through! Bă, iar m-au băgat. Seven hands raised. For your apostasy, the judgment is death. Margulis, why? Cum pui mai zise scanarăm o semită sau ce pui mai scanarăm pe taxul acum că e dacă vrea să fie iubita lui sau ce poate. Să-mi scapă.
bă, tot de ce îmi scapă. Încet, încet. Ok. It's about the other rejects we consigned to Lua a few years ago. They're calling it transference. I know we are desperate, Executor, but these aren't Dax soldiers. These are golems possessed by devil minds. Ok. Dream. Not of what you are, but of what you want to be. You hesitate, Shadow, but remember your despair. This is your only chance to make it end. Your hatred is too weak, Shadow. Mine is strong. My fragments will finish this. Tenno. Operator. You're awake now, but you're more vulnerable than ever. Get back to your ship, now. You need to focus your mind to unleash your true power.
I don't know how much time you have. Descend into the heart of your orbiter. There you will find the somatic link. Nu-mi spune că trebuie să mă duc la ușa aia care nu se deschide. Poate. Ok. Scapă ceva. Ok. Stalker! How? Get past him. Get to the link. Focus, Tenno. Use your energy to breathe life into the somatic link. Focus, Tenno. Use your energy to breathe life into the somatic link. Nu aia trebuie să fac. Again, it needs more power. Shadow, this cannot be. One more time. No self, no sense, no death. Just a metal puppet dangling on Tenno strings. Only the Tenno's death will end your despair. All your dread-long life, you've waited for this moment. But you're asking yourself, was I one of these wretched things? You know the answer. You still hate them. You still hate yourself. What is this? Now we fight on two fronts, my child. The war without, and the war within. Bă, ești serios? Foarte tare.
că n-am. Băi, felicitări, ai terminat tutorialul. E frumos. Nu mă așteptam să fie atât de fain. De aici n-ai și gender? Și dacă trebuie o parte... Aha, ok. Am înțeles. Muhere. Seamănă foarte tare în poze. Îți dai seama după corp, când se schimbi, când îți dai corpul. Păi nu, când apare imaginea aici e ok, dar în poze părea foarte asemănător. Asta rămâne. Nu mă așteptam la un caracter customization. Asta nu l-am închis. My child, so beautiful to behold. How do you feel? I'm confused. I thought I was... I know. Forgive me. This is who you really are, a Tenno. More than human, but once a child like any other. What do you remember? a jumble of words, numbers. I must have known everything about Tao. Our teacher loved when I corrected her. Memories. From your time aboard the Zeramin 10-0, before the void jump accident. It was years before the ship was recovered. It was drifting dead in space. All her crew gone, except the children. We were just kids, but they were afraid of what we could do. When they tried to treat us like rats, I stood up to them. I wasn't going to let them divide us after what we've been through. You were so brave, but the Orokin were afraid of you. The void had changed you, and you couldn't control it. No one could. They were about to destroy the orphans of 10-0, but Margulis, she loved you. She found a way. She confronted them, even when she knew what it would cost her. Blinded and sick by her work with us, yet in her heart, stronger than all of us. The Orokin murdered Margulis, used her work to create transference. Your mind projected into a surrogate strong enough to withstand your power. It felt like waking up, but it was just a lucid second dream. It was a shadow underneath what we did. That sensation of being a victim, of being helpless. I took up the sword to protect those in need. And so you became Tenno, serving the Orokin, but bound by honor. As the Tenno grew, they founded great schools, the Tenno ways. Do you see yours? Din cauza că tu joci cu Mili, ia Madurai. Nu Madurai? Madurai. I
I see a cloud, a gathering storm, the Madurai Way. Our path was to engage the enemy, to sweep across our foes before they had a chance to steel themselves. Madurai will be your focus. But we have so much more to do. Here in the Orbiter, transference will be even stronger. Command the Warframes. Make whole this shattered world you've been given. Are you ready, Tenno? Ce pui mai ți dau? 2 ori în Da. Genii, ca să reiei discuția. Yes, faci Lotus, alte- I am. fain, chiar fain. Misiunea asta chiar a fost faină. Și acum te poți duce în spate. Operator, messages have arrived in your inbox. Mi-a dat puțin jumate din săbiuța băiatului. Hai să mergem în spate, zici. Așa. Și mă gândesc că vrei să merg în camera asta unde am fost până acum, nu? Așa. Uite. Nu și dai X. Daily cap focus 275 de Așa. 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 Acum, aici ai odată. La Appearance poți să-ți customizezi caracterul, să desfaci și din Season Pass haine noi, accesorii, bla bla bla, cu care poți să te faci. Și focusul, dai click pe focus. Da. Și tu ai de făcut din cele 5 Madurai. Dai click pe Madurai. Ai copăcel, mă? Și ai un copăcel. Astea sunt o combinație între pasive și active. Așa. Ca să îți... Stand by while I analyze the intelligence Ca să-ți profiles aduni of the Grenier. focus, ce faci? Ai văzut când ai terminat Not a quest-ul number. și odată un Did the Madurai operator lent. enjoy this witticism? Ok. Când o armă sau un Warframe e maxat, Da. poți să pui lenzul ăla pe el, pe ăla respectiv. Și atunci o cotă parte din affinity-ul care îl faci tu într-o misiune devine focus. Și ăla îl investești aici. Și din când în când se sponează un fel de bilă pe hartă și când o iei pe aia îți dă 100% din affinity-ul care îl faci pentru următoarele 30 de secunde. Dar trebuie să faci kill-uri exact cu arma sau cu abilitățile Warframe-ului în momentul respectiv pe care ai lens-ul ăla. Pus, ok. Interesant. Nu mă așteptam să aibă și copăcel de genul aici. Și încet jucând, de fapt poți să-ți desfaci toate 5 copăcelele și anumite abilități pasive sunt comune între toate. Aha. Tu ai unul activ, dar poți să ai pasivele de la celelalte. Am înțeles. Dar de-abia când sunt toate 5 maxate. Bă, da, interesant. Nu mă așteptam să fie o chestie de genul. Disgusting, is it not, operator? Ordis Mă would gândesc că enjoy vrei să fac chestia asta după gât jos acum, nu? cleaning this room, but sadly Depinde. this Cu chestia aia de pe vile gât, mass ca să te serves învăț o you and your șmecherie. Du-te acolo unde Warframes te fug câinele. unnecessary evil. Așa. Așa. Dacă văd că stream-ul e cam cu... Da, stai că trebuie mai mai în urmă și de aia.
Așa. Și 2 pe el așa deschis și ai acolo genetic, ai cubro breeding, parcă. Dai la cubro breeding, sus, Așa. așa trebuie să fie. Așa, la cubro breeding ar trebui să fie. Așa, trebuie să-l îl bagi pe puțul ăsta în stasis, pe pike al tău, să nu fie activ. Ok, cum pui? Stasis. Put back in stasis. Yes. Da. Gata. Așa, dă un pic pe genetic tool. Imediat, stai să... Păi, dar ce pui, mei, că nu mai îmi dă. L-am pus pe la stasis și nu mai îmi dă totele. Așa, dai atunci X, așa, și dai cubro breeding. Așa, ok. Că mai ai un slot, ceea ce e bine. Așa. Și acum trebuie să ai... îți trebuie un incubator power core. Mai ai să craftezi cumva? Stai să mă uit. It's an build a... The recipe is available in the market. Vezi dacă nu ai cumva rețeta direct să o craftezi, dacă nu ies de pe market și craftează. Parcă aveam, sau? Trebuie să fie pe la ultima secțiune, dacă e cea mai din dreapta categorie. Incubator Power Core. Așa. Da, n-am cristale. Cristale îți trebuiesc. Argon Crystal. Îmi trebuie unul. Asta și trebuia... Da. Păi Da. lasă că facem mâine seara atunci. Bun. Deci, ideea în sine este, intrăm mâine să iei un Argon Crystal, ți-l faci ăsta, numai bine mai farmăm niște bani ca să nici nu te cheliască. Da. Dar nu mai știu, du-te la market, s-ar putea să lasă să ți-l cumperi direct cu 10 platină, 15 platină, pe catofic. Cum e ăla cum dai? Incubator Power, o să pe la equipment pe acolo. Power Core, 35 platine. Așa. Deci să-l iau? Ia-l. Așa. Breeding. Și te duci la Cubo Breeding și după ce dai, o să-ți mai apară o opțiune. Begin incubation. Nu. Ia stai, Aștept. imediat că și la mine vine din urmă. Da, dai Begin Incubation. Dar nu-mi incubează tot asta. Nu. Așa. Și mă gândesc că să dau drain. Și dai drain-ul ăla, exact. Hai să încarce și... Deci drain, da? Dai drain, da. Bun. De pe Helmet Test. Ce sunet scos. Gata. S-au întâmplat chestii. Nu. Și după ce dai să se facă normal. One day, 23 hours. Și ce vrea să iasă de aici? Acum o să-ți iasă, numai așa poți să-ți scoți rasa asta de câine. Îți trebuie swistul ăla. Să ai un câine de infest. Aha, ok. Îți scoate helmintul. Bă, și Umbra, cât mai am de jucat ca să nu-mi dea, ca idee? Mai ai mai ai două quest-uri mari principale de făcut. Da. Și du-te la start. Mai sigur. Mai să fac.
Da, da, da. Deci, te duci pe Neptun. Deci, ești Neptunul. Neptunul, Da? trebuie să treci de Neptun, Bun. trebuie să duci la Pluto după Neptun, iar dai pe Pluto, parcă, tot la Pluto și de la Junction-ul de Pluto. Păi, la junction de aici, te referi, nu? De ăsta. Că nu mă lasă să mă uit la ălalt încă. A, nu te lasă să stai la el. Hai să mă verific, dar nu știu. Tu că te lasă. Hai Sedna și Eris Junction. Le-ai acolo sus. Nu mă lasă. Dar nu ți le dă. Na. Cel mai sigur este du-te la Codex, unde ai quest-urile. Aici a zis, nu? A, stai că nu a apărut încă. Da, păi am de făcut să termin Limbo și să fac Pluto Junction către de la Neptun. Da. Următorul quest e The War Within. Da, nu mai știu, ori Junction-ul de Sedna, ori Junction-ul de Eris, una dintre ele se desface. Care din nou o să mai introducă mecanici noi în joc. După care trebuie să faci Chains of Harrow, care cred că trebuie să faci, nu mai știu, Eris, Sedna, trebuie să le termini. După ce termini Chains of Harrow, o să-ți apară o chestie de craftat pe navă, ca să-ți craftezi a treia cameră, știi? Mai ai o cameră în dreapta, Da, în care nu poți să intri în navă. O să, nu știu, s-ar putea și acum, nu mai știu care îți face accesul. Du-te la crafter. Du-te la crafterul tău de pe navă. Uite-le printre ele că s-ar putea să ai direct room, module, Nu am. pula mea. Nu mai știu care ți-l dă, s-ar putea Chains of Harrow de-abia să-ți dea. Da, probabil, nu am, că am... Așa. Pe navă n-am decât Air Support Charges, care mai îmi trebuie ceva Systems, ăsta, Segment Require. Da, dar nu știu dacă la Land Craft îl găsești. Hai să ne uităm așa în toate. Nu mai știu, la Miscellaneous, poate, la Masa, poate o știe. Cypher, astea sunt Warframe-uri, Daggers, Cara, Tab Incubator, Vara, Limbo, nu cred că l-am mâncat. Da, nu l-am mâncat. Da, nu cred că l-ai încă. Bun, înseamnă că ăla îți dă una dintre ele, ori War Within, ori Chains of Harrow ți-l dă. Atunci îți dă... îți dă chestia aia, craftezi și când craftezi camera și intri prima dată există un item în cameră și când îl activezi ăla îți dă un quest scurt. Și după ce faci quest-ul ăla îți desfaci The Sacrifice. Ok. Bun. Am câteva zile să Mai mă este iau. un pic că o să trebuiască, deci o să ne pregătim un pic mai tare pentru The Sacrifice după ce faci War Within. Că mai sunt niște mecanici care trebuie să le desfaci în joc. Da. Ok. Și după aia merem să facem reputație pe pământ. Da, trebuie să facem. Că am ceva, deja ceva quest-uri cu reputația pe roșu și cu event. Cred că ceva quest-uri pe partea. Event. Și am Thermia Fractures, Seal Fractures across the Orb Valleys și Status Out of Control și da. Așa, asta trebuie să-l farmăm, că la event. Da. Trebuie să faci căcaturi și fiecare quest care îl faci îți dă nu știu câte puncte și... Na, trebuie să-l faci, cred că de 100 de ori quest-ul, care îți dă un punct per quest sau ceva de genul. Trebuie să faci 100 de ori quest-ul ca să-ți dă Opticor Vandal-ul ăla. Da. Da, na, ai și 2 săptămâni timp să-l tot farmezi. Da. Ăla e bine intrat
Doar ai bine intrat cu cât mai mulți oameni, ca să meargă cât mai ușor. Lay 'em Și low să and tot burn their shadow. bagi. E un event care îl tot rebagă din când în când, ca să poți să ajungi până jos și ține cont de progresul de ora trecută, știi? Deci nu le iei de la început. Nu, rank 4, bine mă. Da. Bine, până eu vroiam să ajung la... Aș vrea să ajung aici, dar cine știe cât îmi ia. Nu mai am pe aici, nu mai am pe ăsta. 8 Railjet Missions. Aia putem să facem mâine. Că și eu mai trebuie să fac railjack-urile. Trebuie să mai ridic 2 rare mods de jos. Alea, mamă. Eu mai trebuie să ridic 7. Eu mai prins astăzi, cred că 1 sau 2. Da, trebuie să fie strict modurile alea galbene ce pică, știi? Da. Bă. E...